Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului în această perioadă. Mulți grădinari culeg recoltă de usturoi de toamnă. Ce este usturoiul de toamnă? Usturoiul de toamnă sunt acele soiuri de usturoi care se plantează toamna. Usturoiul de primăvară sunt acele soiuri de usturoi care se plantează primăvară. Și iată că în această perioadă deja se poate culege usturoiul de toamnă. Sigur că acest lucru depinde și de soi, cât de timpuriu sau târziu este soiul pe care îl cultivați dumneavoastră. Unul dintre cele mai populare soiuri, adică soiul care devine din ce în ce mai popular, este soiul elefant alb sau elefant. Iată cum arată un bulb al acestui soi de usturoi. Bulbul, greutatea unui bulb ajunge până la 200 de grame, 150-200 de grame dacă usturoiul este cultivat și îngrijit corect. Așadar, astăzi vom vorbi despre îngrijirea acestui soi, am să vă spun care sunt particularitățile acestuia, am să vă răspund la câteva întrebări pe care le-am primit din partea dumneavoastră. Cei care mă urmăriți de mai de mult, probabil că țineți minte că anul trecut, toamna trecută, noi l-am plantat împreună și puteți să vedeți acel video, am să vă las linkul în descriere și veți vedea toate detaliile, iar astăzi vom vorbi pe scurt despre acest soi, care sunt preferințele acestuia, care sunt cerințele acestuia față de sol, temperatură, apă și alți factori care influențează dezvoltarea sănătoasă a acestui usturoi. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant, iar noi începem. Așadar, acest soi de usturoi, elefantul alb sau elefant, a apărut în secolul XIX. El provine dintr-un tip de usturoi care se numește rocambol și din acel tip au apărut 3 soiuri. Unul dintre aceste soiuri este elefantul alb. În anii 40 al secolului XIX, normal acest soi a apărut în Balcani, iar în anii 40 al secolului XIX acest soi a fost dus în America și a cam dispărut din Europa în general. Iar în ultimii ani acesta a reapărut și este cultivat în multe țări, acolo unde clima permite acest lucru. Acestui soi de usturoi îi place clima caldă. Cu cât mai cald este la dumneavoastră în grădină, da? Cu cât mai caldă este clima dumneavoastră, cu atât mai bine se va dezvolta bulbul acestui usturoi. Cu cât mai rece este, cu atât mai slab se va dezvolta bulbul. Aceasta este prima condiție pentru cultivarea acestui usturoi. A doua condiție este umiditatea. Acestui soi de usturoi îi place foarte mult umiditatea, dar ca și altor soiuri de usturoi, nu le place atunci când apa stă o perioadă mai lungă de timp în zona rădăcinilor. Acest lucru cu siguranță nu este bun, de aceea solul trebuie să fie cât mai bine drenat. Solurile, acest soi de usturoi nu are pretenții mari față de tipul solului. El crește foarte bine atât în soluri nisipoase, cât și în soluri argiloase. Important este ca solul să fie drenat, ca apa să nu stea acolo în zona rădăcinilor și în același timp solul să fie umed în permanență. Anul acesta, pe de o parte, am avut noroc că la noi a plouat foarte mult, toată primăvara și de asemenea de la începutul verii, inclusiv astăzi a plouat torențial și de aceea nu a trebuit să îl mai ud. Solul a fost umed în permanență. Atunci când plantăm acest usturoi, trebuie să alegem un loc cât mai însorit. Aceasta este prima condiție, ca acest usturoi să aibă soare, să aibă căldură și să se dezvolte cât mai frumos. Pe urmă, atunci când pregătim solul, cu o săptămână înainte sau 2 săptămâni și mai bine, se recomandă introducerea compostului sau gunoiului de grajd foarte bine descompus și se folosește o găleată la 1 metru pătrat. Acestui usturoi, datorită faptului că el, iată cât de mare poate să crească, lui îi trebuie foarte multe micro și macroelemente. Și înainte de plantare se folosește și cenușa. Iată
dacă vă uitați la acel video unde v-am arătat cum se plantează acest usturoi, puteți să vedeți că pe lângă faptul că am avut și compost, am folosit și cenușă, pe urmă am semănat și siderate. Și acele siderate, eu am ales muștarul alb, acestea au fost tăiate atunci când a venit momentul. Adică important, așa cum am spus de fiecare dată, important este ca sideratele să nu concureze cu culturile noastre principale pentru apă, pentru aer, pentru soare și pentru nutrienți. Și atunci când sideratele au crescut până la 20 de centimetri, eu le-am tăiat și am mulcit foarte bine straturile mele cu usturoi. Aceasta este încă o condiție obligatorie ca acest usturoi să ierneze bine, să nu sufere de ger. În mod normal, elefantul alb suportă gerul, dar mai bine este să acoperim solul cu un strat gros de mulci, ca usturoiul să se simtă bine, ca să nu se formeze crusta din cauza ploilor abundente și așa el se va simți bine pe parcursul iernii și de asemenea primăvară și până la recoltare. Dacă vom reînnoi acest strat de mulci în mod permanent și îl vom menține la o grosime de cel puțin 10 cm, atunci și mărimea bulbului al acestui usturoi va fi mai mare, adică bulbul va fi mai dezvoltat. Este și de înțeles. Pe urmă, care sunt fertilizările necesare pentru dezvoltarea acestui usturoi? Fertilizările necesare sunt următoarele. Prima fertilizare, adică primăvară de vreme, atunci când deja am avut 2, 3, 4 frunzulițe adevărate, 2, 3, 4 frunzulițe, atunci am fertilizat usturoiul meu cu găinați de pasăre. El se poate fertiliza dar o singură dată la începutul sezonului, ori cu găinați, ori cu macerat din găinați, ori cu macerat din bălegar, ori cu macerat din iarbă verde, adică putem folosi urzică, putem folosi orice iarbă de gazon, orice altă plantă verde. Dacă avem în acea perioadă deja plante verzi, este foarte bine. Eu am avut găinați și aceasta a fost fertilizarea cu găinați. Și pe urmă, când bulbul începe să se formeze, se recomandă să folosim cenușă, adică facem soluție pe bază de apă cu cenușă. Am rețetă într-un video, vă las linkul în descriere, puteți vedea acolo cum se pregătește o soluție pe bază de apă cu cenușă și am udat de 2 sau 3 ori cu această soluție pe bază de cenușă la un interval de 2-3 săptămâni. Și asta a fost de ajuns. Plus mulciul a început să se descompună și iată că rezultatul este unul foarte bun. Eu consider că acest usturoi s-a dezvoltat foarte bine și încă o particularitate al acestui soi este faptul că direct pe bulb se dezvoltă niște bulbișori mici. Acești bulbișori se pot planta, iată se vede aici și aici, acești bulbișori se pot planta, însă trebuie să treacă câțiva ani buni până când aceștia vor germina și din aceștia vor ieși plante noi. Eu am încercat anul trecut, le-am plantat, însă nu mi-a ieșit nimic, ele au rămas așa în pământ. Poate peste câțiva ani o să mi se umple toată grădina de pui de usturoi elefant. Vom vedea acest lucru, nu știu când vor ieși, dacă au rămas în pământ, când vor ieși plante din acei bulbi. Dacă nu va ieși nimic, nu este nicio problemă, vom continua cu plantarea acestui usturoi. La toamnă voi alege cei mai mari căței, cum se obține usturoiul, dacă dorim să obținem usturoiul cât mai mare, adică bulbul să fie cât mai mare, la fiecare plantare se alege cel mai mare bulb, din care se aleg cei mai mari căței și acești căței care sunt cei mai mari, aceia se plantează. Și așa din an în an vom obține căpățâni cât mai mari. Bulbul va fi cât mai mare și cu siguranță și căței vor fi cât mai mari. Dimensiunea unui cățel poate ajunge cât dimensiunea unei căpățâni întregi de usturoi clasic. Atât de mare poate fi un cățel de acest usturoi. Acest lucru este nemaipomenit, mie îmi place foarte mult. Gustul acestuia este ceva între praz și usturoi, pentru că acesta nu este tocmai usturoi, este ceva între praz și usturoi. Se vede și frunzele acestuia sunt foarte mari și foarte groase, da?
acesta înflorește, dar florile acestuia, săgețile, atunci când încă nu a înflorit acest usturoi, acestea trebuie rupte, pentru că altfel el va consuma foarte mult din nutrienții necesari pentru formarea bulbilor, aceștia vor fi consumați pentru formarea florilor. Tocmai de aceea acele săgeți se rup atunci când abia apar și rămâne una singură, după care trebuie să ne orientăm. Când se desface floarea, usturoiul este gata de recoltat. Iată, acestea sunt câteva reguli. Cum atunci când plantăm acest usturoi? Care sunt plusurile acestui soi? În primul rând, acest soi este rezistent la fuzarium. Acest lucru este nemaipomenit pentru că știm foarte bine că se întâmplă ca usturoiul să se îmbolnăvească de fuzarioza și știm foarte bine deja că fuzarioza este provocată de o ciupercă care se numește fuzarium. Despre fuzarioza tomatelor am vorbit într-un video, vă las linkul în descriere, puteți să vedeți acolo. Și dacă solul este infectat de aceasta și solul nu a fost tratat, orice alt soi de usturoi care nu este rezistent la fuzarium se poate îmbolnăvi. Însă, care este avantajul acestui soi? El este rezistent la fuzarium. De asemenea, acest soi mai este rezistent și la alte boli, dar se întâmplă ca acesta să se îmbolnăvească de mană, de făinare și de alte boli. Încă nu este stabilit clar la câte boli acest soi este rezistent și la câte boli acesta nu este rezistent. În orice caz, trebuie să îl îngrijim corect. Pe lângă fertilizările aplicate în timpul sezonului, putem să aplicăm și tratamente. Tratamentele eu le-am aplicat începând cu plantarea usturoiului. Adică toamna trecută, dacă iarăși o să vă uitați la acel video, prima dată am pregătit bulbii, am pregătit căței pentru plantare și le-am ținut într-o soluție cu biopreparate pe bază de Bacillus subtilis timp de jumătate de oră. Acesta a fost primul tratament înainte de plantare. Și pe urmă, pe parcursul sezonului, l-am stropit cu biopreparate pe bază de Bacillus subtilis și pe bază de tricodermă. Atunci când stropeam alte plante, stropeam și usturoiul. Tratamentele la usturoi cu microorganisme pot începe atunci când afară aerul se încălzește de la plus 8 grade în sus. Atunci deja tratamentele se pot aplica și în cazul acesta și noi vom fi liniștiți că usturoiul nostru nu va fi afectat de nimic. Iată, acum urmează acest usturoi să-l întind ca el să se usuce. La noi a tot plouat și de aceea tot l-am strâns și l-am întins și iarăși l-am strâns. Acum trebuie să-l întind undeva acoperit ca să nu îl plouă și după ce acesta se va usca, el se taie. Aici la bază, tija se taie și rămâne cam 2-3 cm și de asemenea se scurtează și din rădăcini. Rădăcinile de asemenea sunt foarte, foarte groase. Uitați-vă cât de groasă este rădăcina. Este ceva nemaipomenit. Eu mă bucur foarte mult că am reușit să cumpăr acest soi și acum este al doilea an. Anul acesta de asemenea îl voi planta tot ce am cules va fi plantat. Sigur că am să aleg cei mai mari căței pentru plantare și abia, poate începând cu anul viitor, vom avea mai mult usturoi și voi trece doar la acest soi. Eu am rămas foarte mulțumită, gustul ne place, sigur că acest gust, dacă vă place sau nu, depinde și de gusturile dumneavoastră. Gustul este între usturoi și praz, așa cum am zis mai devreme, este un mix între usturoi și praz. Acest usturoi se poate folosi în multe preparate culinare, în stare prăjită, pentru sosuri și pentru diverse preparate. Acesta este foarte bun și este foarte fin, are un gust de usturoi foarte fin, nu este un gust de usturoi foarte puternic. Sigur că aici depinde și de ce vă place dumneavoastră, ce gusturi de usturoi vă plac mai mult. Un gust mai puternic, mai autentic sau un gust mai finuț, așa cum are acest usturoi. Dragi prieteni, sper că am reușit să răspund la întrebările dumneavoastră. Iată, așa recoltă frumoasă de usturoi am obținut. De la 1 metru pătrat, dacă usturoiul este îngrijit corect, de la 1 metru pătrat putem culege până la 3 kg de usturoi. Cu siguranță, atunci când îl plantăm, trebuie să menținem și distanță, să respectăm distanța între bulbi. 20 de centimetri minim, atenție,
este foarte important, și între rânduri în jur de 30 de centimetri. Dacă nu veți lăsa distanța aceasta corectă, atunci bulbii se vor dezvolta mai slab. Acest lucru este foarte, foarte important. Dragi prieteni, mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!